Foarte mulți dintre voi mi-ați cerut să mai fac clipuri cu Samsar de mașini, iar eu v-am rugat să-mi trimiteți linkuri cu mașini aflate la vânzare despre care credeți că au probleme. Așa am aflat și de mașina din clipul de astăzi, vândută de un Samsar care ascundea problemele pe care le avea mașina. Astăzi o să încerc încă o dată să mai prind un Samsar, dar de data asta mă duc cu bicicleta și o să încerc să-l filmez cu camerele astea două. Asta chiar filmează. Ionuț, tu ești gata? Da. Tu te duci înainte. Okay. Sper să nu mă recunoască Samsarul. Camera asta, Nikon P900, filmează la 15 km. Flică. Salut, Andy. Scuze-mă, camerele Ah, da, eu filmez că te-ai să opresc camera, uite. te rog. Eu, mă simt în largul meu. da, eu sunt livrator și știi cum întai ăștia fața în trafic o grămadă și trebuie să am... bicicliști da. cu de-asta pe cap. E, toată lumea înregistrează, Și știi? cu motoare. Deci asta e mașina... Exact. 2015, că 2015 a fost anul la care BMW chiar au scos ce trebuie, n-am mai avut probleme la cutie, la... Da, nu știam, 2015. Ne-am mai întâlnit? Eu livrez prin oraș și e posibil să ne fi întâlnit, știi? Da. Că na, la cât livrez prin oraș, Posibil Da. să-mi fi livrat și mie ceva. se câștigă bine. Tu cu ce te ocupi? Caz. Te ocupi cu mașini? Aduci mașini afară? Ești Samsar sau ceva? Nu. Doar ocazional pentru un prieten, pentru familie, atâta, nu e o ocupație. Și asta... Asta o lasem pentru mine, mai exact pentru nevastă mea, dar fiind manuală, nu se poate înțelege cu ea. Și dai seama, și în oraș Mie îmi place cum arată așa, are Ei, linie să zic așa. mașina Pare întreținută. chiar arată bine, că am căutat-o foarte mult, având în vedere că am să iau pentru ea. Nu poate, pur și simplu, decât să am scandal în casă, mai bine o vând și iau așa, automată, Da, mai mică. chestia asta ce-o fi aici? Ia uite. Nu, e de la număr, cât să stea numărul ultimul. Da, pare E recent, pachet M, pare recent vopsită, nu știu, așa, adică arată foarte bine vopseaua pe aia pentru 7 ani, știi? Aici sunt, mașina a fost stată, vezi că sunt discurile... ți-am zis că de asta, dacă nu merge nevastă mea cu ea, n-am Câți cum să kilometri merg are? cu două mașini. 140.000. O mai zic pe aia real și toate astea sunt... Pare recent vopsită, nu știu. Au avut câteva elemente vopsite. Da? Ce a avut? De exemplu, vezi cum vezi și asta aici. Da. De la asta ușor. A, de la mai uși, sare de la... o pietricică, nu? Dai seama, după 7 ani nu e ca nouă, adică... Mie îmi place cum arată, dar mie să nu fie accidentată, pentru că arată prea bine, să zic Dacă așa, vezi? era accidentată sau e accidentată, se vedea la lufturi, atât că chiar e mașină bună, că altfel nu luam pentru nevastă. Adică Asta zic, uite, vezi, mi se pare cam mare luftul ăsta aici. Acum, a fost, vezi, parcă e mai mic. A avut barea zgâriată de la borduri de Da, la ea asta și- și probabil când a demontat-o, E așa arată bine. zgâriat un pic acolo la bară de la bordură, de la asta. Aha. Hai să vezi în interior, să vezi. Aici se vede cel mai bine, uzura și tot ce vezi. Bă, n-arată rău. Volanul de M, e toată piele, all black scaunele, sunt scaunele alea de M, nu sunt scaune de alea simple. E mișto că e neagră așa, dar uite, scaunul de la șofer, vezi? Dar E fiind ceva scaunul amuzant. sport ăsta de M, e ceva normal. De asta n-am vrut să schimb, că dacă o schimbam eu, se vedea. Da. Dar așa mai bine, asta poți să, cine o cumpără și o păstrează, Aha. Ai copii? da. Pe ți-am zis că cu soție o lasem să ducă copil la grădiniță. Na, dar le femei. Aha. E pachetul la Black Line. Vezi, jantele negre. Are pachete? Da, pachete, da. Și scaune, și volanul, și... Adică contează foarte și geamurile astea frumoase ce mișto sunt valea pentru copii. Sunt legale? Da? Că știi că ăștia... Da. Interiorul e plin de lumini, LED, volan, cum se zice, schimbătorul de scaunele. Adică, uite, se vede și la cotieră, de exemplu, dacă vezi, nu e tocit, nu nimica.
Singurul ăsta dăteai, cum ai zis tu, la scaun, e ăla, dar... Bine, aia e o chestie minoră, da. E o chestie minoră. Mașina, crede-mă, chiar este mașină foarte bună. Nu găsești pe Autovit mașină ca asta. Crede-mă că m-am uitat și când am căutat să cumpăr eu și când am pus-o la vânzare să văd. Chiar n-am văzut ceva asemănător măcar. Mașina chiar e ce trebuie. Nu știu, întreabă... Volanul pare cam uzat așa, știi? Mie să nu fie kilometri, dați înapoi, că pare că am uzat volanul. Asta zic așa cum... Volanul nu e uzat, așa e volanul de M, e mai pielea astea mai moale și din cauza asta se face așa, dar cotiera, uite știu, la cotieră poți să-ți dai seama să vezi că nu e tocită, nu nimica. Dacă nu era în kilometri ei, cotiera era făcută varsă. Și dacă vrei, dai ok, pornești-o. Cheia e în ea? E la mine, uite, da? Pornești, e... Trebuie să țin ambreiaj. Manual. Așa e cu astea manuale. Așa face și nevastă mea, de asta o și dau. Aha. Aerul condiționat merge? Absolut tot. Trebuie verificate toate astea, știi, când cumperi o mașină, că după aia dacă nu merge aer condiționat, după aia te costă o grămadă compresorul, știi? Am avut și eu un BMW de ăsta, dar era de 5 litri benzină, mânca ca o cisternă. Știu. M6 era. Nu, ăsta nu are consum foarte bun, adică nu poți să-l compari cu ăla. Deci de cât e motorul? 2.0 benzină. 2.0 benzină. 180 de cai. Hai să... Mai trage o dată, da? Da, de 2 ori. Cauciucuri de iarnă. Acum, E noroc, vezi? Exact. Se mai întâmplă. Da, auzi, motorul de ce nu e curat? Nu mă ocup așa ceva, dacă veneam cu motorul spălat și toate astea, după aia ziceai că am pregătit-o pentru vânzare. Mașina eu n-am pregătit-o pentru vânzare, am luat-o pentru mine și așa am lăsat-o. Nu e Samsari. Deci câți cai are motorul? 180 de cai. 180 de cai. Da. Poți să turezi așa un pic să aud cum se aude? Mă uit să văd dacă dă cu fum, știi? Așa îți dai seama dacă motorul e dus. Dacă dă cu fum. Ia dă-i. Da, e ok. E ok. Motorul cât de mult. Chiar sună bine și merge bine. Aha. Ce cu numerele astea aici? 141 017. Așa au de la service, nu știu care a fost treaba, de ce a trebuit să le scrie, dar nici eu nu le-am șters, așa l-am lăsat. De acolo e seria. Aha. Are ceva ulei, știi? Vezi, are ceva ulei pe aici. Aici e de la când am pus ulei, a tremurat mâna la urmă. Nu, sună bine pe bine. Adică un motor, îți dai seama imediat. Are farurile LED, revizia tot făcută la ea, tot ulei, filtre, absolut tot ce trebuie. Adică acum o iei doar să-i bagi benzină. Ce mă interesează pe mine este kilometri, dacă sunt reali, și dacă a avut accident. Asta mă interesează pe mine, știi? Mașina, dacă avea accident, se vedea. Eu m-am uitat și am verificat-o când am luat-o. Unde ai verificat-o? M-am uitat la liniile ei, la lufturi, la... Eu am un site unde verific mașini. Am un site unde verific mașini. Ce fel de site? Și bag... Sunt foarte multe site-uri. Și rarul. La noi la verifici și la rar. Da, dar nu... Păi nu, la noi care e treaba? La noi nu-ți arată decât mașinile din România. Asta e adus în afară și nu aparată. Și asta trebuie să o verific. Sunt o grămadă de site-uri care îți arată. Am auzit, am prieten bag care aici seria. Căuta un A7 și îi dădea A6 și am mai plătit și un grad de bani. Da, băi, se întâmplă, dar astea sunt foarte rare situațiile, știi? Se întâmplă, dar dai seama ce contează că una la 1 milion de mașini vede în loc de A6, A7. Important e să vadă dacă a avut accident la cele mai multe mașini. Și am auzit și ce am mai auzit și eu, de ce să zic. Am mai auzit, dar astea sunt rare. Adică sunt important e să stai așa, să verifici aici. Acum da. Fiecare verifică ce vrea. Păi, site-urile astea n-ai cum să n-ai încredere pentru că îți arată poze dacă a avut accident mașina, dacă are kilometri dați înapoi. De unde ce ai că ai adus mașina? E de afară. Nu e de la mine în țară. Deci aici mie mi-arată că mașina a fost fabricată în Africa.
fabricată în Africa. Ce se caută În Africa de Sud, da. în Africa? Ăsta e BMW german, scuze-mă. Știu, dar ăsta a fost fabricat în Africa de Sud. Că ăștia au ăsta? fabrică acolo, da. Că eu am băgat seria aici, pe car vertical și mi-arată că a fost din Africa de Sud. E prima oară când aud de BMW în Africa, adică fabrică. Și după aia s-a dus în America. A fost în America. Uite, i s-a făcut revizia. Păi probabil când asta vede de America, pentru că se vede acolo cu milele, știi? Deci vezi, ăsta mi-arată tot istoricul. S-a fabricat mașina în Africa de Sud, după aia s-a dus în America, ce scrie în 2018, înregistrări privind daune. Costuri estimate necunoscut. Fier vechi și recuperare. Deci asta înseamnă că a avut accident mașina, vezi? Dallas Copart. Uite Ce că e Copart seria ăsta? Copart e de ăștia care vând mașini de fier vechi, care nu se mai pot Asta repara. nu are cum să fie fier vechi, dacă asta arată fier vechi. Păi uite, aici scrie seria. Hai să vedem dacă are și poze, că de obicei ăștia mai bagă poze. Mă duc aici la daune, în California. Da, nu știu. Nu am luat-o de California. Păi uite, a fost lovită în față. Deci mie mi-arată că a fost vândută cu 3000, uite ce accidentat a fost. Deci a fost lovită în față, Asta are, ești o jantă, e argintii, e altă, nu are cum să fie mașină. interiorul negru, 73.000 de mile, Ok. 91367, 91367. Da, seria e aceeași, dar... Îți dai seama că nu, La ce mi-arăți tu? Da, nu falsificau. Bă, frate, mașina, uite mașina care o avem noi în față și uite ce mi-arăți tu pe telefon. Adică, Păi și tu crezi adică tu că mașină am ca înțeles, aia... și tu crezi că nu e aceeași mașină? Uite că e aceeași mașină, că e aceeași serie. Bă, frate, nu știu ce mi-arăți tu și cum a fost ideea ce avem noi în față. Păi Uite, nu, dar ideea e că nu mai face mașina dacă a fost accidentată și reparată, nu mai face 17.000 de euro. Asta este treaba. Adică îți dai seama că face mult mai puțin mașina. Dar dacă a fost reparată, hai să vedem cum a fost reparat. Eu zic că e parat pe bine, că altfel o vedeai din prima, de când ai venit, nici nu te mai uitai pe ce site ai dat tu acolo. Uite, bă, și la portbagaj. Uite. Uite-te și la portbagaj, uite și nu are nicio chestie, uite-te și totul țiplă. Uite, vezi aici, se vede că a fost dat cu mastic. A fost reparat. Mastic, Bine, nu e problemă că a fost reparată. Problema e că nu mai face banii dacă a fost reparată. Frate, asta e mașină bună, nu e mașină de reparat. Acolo e calculatorul și ce mai are acolo, Fireș. Da, se vede că e un pic îndoit, vezi? Asta e Uite, mașină e ruptă bună. urechea asta aici. Tu de unde ai adus mașina? Frate, am văzut din Lituania, e de acolo din mașină. Păi vezi și Din arată. Lituania și din Arată Polonia. pe ăsta, arată. Germania, de unde sunt făcute și date înapoi. Deci fii atent, uite-te aici. Ce înseamnă asta? Înseamnă că au luat de la dezmembrări de la un BMW albastru și l-au pus. Vezi că se vede. Da. Da, nu te contrazic, dar măcar fiind din dezmembrare, măcar e original. Știu că e originală, dar Altfel ideea e că nu n-au stătea așa vopsit-o cum ridicată trebuie. și- Și dacă eu cumpăr mașina asta și după aia o vând, îți dai seama cum o să... Cine mai dă mie bani pe ea, cu piese vopsite prost. Și de la dezmembrări. Ia uite pe aici. E pe interior, nu se vede, de la exterior e țiplă. Adică Asta ce faci cu ea? Te mai bagi pe sub ea să mai repari? nu e a mea asta. Și e goală. Aha. Am folosit ca altceva. Ok, deci tu cât ai dat pe ea? Poate nu am luat-o ca să fac bani, eu am luat-o pentru nevastă, m-am zis pentru familie. Nu luam în prostie, asta mașină de 20.000 de euro, te știu pe tot autovitul, nu găsești la bani ăștia. Păi era 20.000 dacă nu era accidentată, dar ai văzut și tu că a fost lovită. Ok, dar asta Adică- nu e 20.000, e 17.000 acum, scuză-mă. Că, Știi care e treaba? A fost 3.000 pava, adică... frate, n-am știut că a fost epavă, niciunul nu l-am de epavă, mai ales pentru familie. Eu n-am luat-o nici cum o vezi tu și cum o văd și eu acum, așa am fost și eu, am văzut-o, mi-a plăcut și am luat-o. Uite, lipsește ăsta pe aici, vezi cum lipsește ăsta de aici? Ia uite. Ăsta are- Da, nu, uite-te la... Uite-te și tu. Da, e Dar nu, vopsită. Ceva nu are nicio problemă. Deci, e bine vopsită la exterior. Ce mi-a restul la interior e una, dar uite-te la exterior, că aici vede lumea. Deci tu cât ai dat pe ea? Bă, frate, m-am luat-o ca să fac bani. Am luat-o de acolo, ți-am zis că am mai dus mașini de acolo, mă știu cu ei, am luat-o la un preț bun. Dacă nu era ok mașina, n-ajungeam cu ea în România. Mai ales, Eu înțeleg că merge bine, problema mea e că a avut accident. Și accident major, adică ai văzut cum... ok, o fi avut, că crede că acum aflu și eu de la tine. Dar mașina e mașină bună și nu e... Da, da, se vede clar că a fost boțită și reparată la mișto. Adică asta e cu problema. se face ca nou. Bă, frate, n-am luat mașina asta ca să
fac bani cu ea sau gândește-te, am zis, am luat pentru familie. Uite, știi cum se vede aici, zici că e vopsită cu pensula, uite și tu în soare. Adică e vopsită Asta ca dacă să... îi faci un polish, dacă îi faci un polish și... Na. Știu, dar se vede că a fost vopsită, știi? Și când vrei să o vinzi, toată lumea o să zică, băi, ce faci, a fost vopsită? Am zis că a fost unele elemente vopsite, adică nu e de fabrică, nu e ca nouă, așa că așa te duci la BMW și e una nouă. Băi, eu zic că mașina nu face nici 7000 la cât de călcată cu tirul a fost. Așa mi se pare mie, adică nu... Pe bune? De Bușită și reparat a fost. Să ții trotinetă în loc de bicicletă. Vezi că în Scuză-mă, bicicleta nu asta vreau e să- câteva mii. Nu știu, fă un preț, fă ceva, nu știu ce să zic. Dar nu începe cu 7000, că nu e ok. Deci eu sincer îți spun, la cum arată mașina, 7000 ți-aș da pe ea. La 7000 nu-ți dau nici roțile. Pe bune, la 7000 n-am cum să dau nici roțile. O, de ce faci cu camera aia? Păi filmez Păi cum mașina. filmezi? Auzi? Cum filmezi? Păi filmez Când ai mașina. venit, te-am și întrebat și Da, te-am mă, și rugat ceva. Stai liniștit că nu te bag pe net, stai liniștit. Nu mă interesează unde mă bagi sau ce faci, dar nu vreau să mă filmezi. Da, mă, Ia, stai dă să văd și liniștit, ce ai filmat. stai liniștit. Stai liniștit că nu Dă e să văd și eu problemă. ce ai filmat. Da, mă, stai liniștit că nu filmezi. Dă să văd și eu. Păi m-ai filmat pe mine Da, și mă, mașina suntem pe mea e domeniul bunul meu. public. Suntem pe domeniul public aici, nu avem Ok. nicio treabă. Filmează domeniul public, nu mă filma pe mine. Dar nu te filmezi. Frate, dă să văd ce ai filmat. Stai mă liniștit că n-ai tu treabă. Băi, omule, dă să văd ce ai Dar filmat. n-ai tu treabă, men. N-ai treabă. Băi, omule, înțelege, Deci, te-am rugat Oprește-te. să nu filmezi. Da, oprește-te că eu te filmez cum acum. ar- Da, eu te filmez acum, stai liniștit. Te filmez. Să-mi bag camera ta și în bicicleta ta, să te duci în... Și... Nu, uite, bă, ce am pierdut eu băgat... Era să-mi calce bicicleta, să-mi bag piciorul. În următoarea zi, l-am rugat pe Ionuț să cumpere mașina. Prima dată în viața mea. Gata, ai luat-o? Da, 15.000. Super tare. Am cumpărat mașina nu pentru că ar fi o afacere bună, ci pentru toți detectivii care au impresia că fac clipuri false. Vă invit pe toți cei care nu credeți să verificați mașina și să veniți aici să o vedeți cu ochii voștri. Serviciul pe care îl folosesc să verific o mașină se numește Car Vertical și este deja folosit de majoritatea românilor. Samsarii nu suportă acest serviciu și caută toate motivele să spună că nu e bun și că nu merge, dar zilnic primesc mesaje prin care mulțumiți că ați scăpat de o țeapă de mii de euro folosind acest serviciu înainte să cumpărați o mașină. Dacă vreți și voi să verificați o mașină, dați click pe linkul din descriere.